Apărut acum scandalul Panama. Panama nu este singurul paradis fiscal, a fost mai înainte Cipru, sunt și multe altele. Cu siguranță că dacă s-au ținut date din toate aceste paradisuri fiscale, am descoperit că în România, în general, au fost evitate de la plata impozitului sume impresionante pe care eu nu le pot estima astăzi.